E o nouă zi, soarele a răsărit. Sunt atâtea lucruri de învățat, povestit. Suntem Ricky, da! Baby Ricky, da! Spre o nouă provocare ne vom îndrepta, da! Chiar dacă ești mic, ești pitic, curajos, un explorator neînfricat și curios. Hei, suntem Ricky, da! Baby Ricky, da! Jocul nostru multe lucruri noi te va învăța! Casa peștișorului. Bună ziua, copii! Ce mai faceți? Salutare! Construim un lac! Propriul vostru lac? Ce idee bună! Aha! Da, așa este! Mai avem nevoie de apă! Mai este doar puțin! Wow! Ariciu, ia te uită! Ai un peștișor în găleată! Țopa, un pește! Acum că ați prins un pește, ce veți face cu el? Îl eliberăm! Dar în lacul nostru! Acum peștele are o nouă casă! Hai, peștișorule! Sari! Nu cred că îi place în lacul vostru. Oare nu-i place? Dar ne jucăm împreună! Da? Asta? Să ne jucăm, peștișor! Nu se joacă! Poate este foame! Gustă din asta, amice! E foarte gustos! Peștișorule, nu fi trist! Poate că îi este dor de casă. De unde l-ați luat voi? Lacul acela e foarte mare! Sigur am pierde peștișorul! În lacul nostru nu-l vom pierde și îi vom cânta ceva! Aha! La la pește! La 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 la! Te rog, fii vesel, pește! V-ați străduit voi, dar el tot trist este. Ce aveți de gând acum? Uite familia peștișorului. Par atât de fericiți. Trebuie să eliberăm peștele imediat. Uite așa. Pa, pa, peștișor. Rămas bun. Foarte bine, ați făcut ce trebuia când ați decis să eliberați peștele. Acum e timpul să mergem și noi acasă. Pește. Bună, copii! Ce faceți acolo? Un pește are o coadă și aripi are. Asta așa e. Înotăm în largul mării sau în lacul cel adânc. Fără tub de oxigen eu mă arunc și mă scufund. Și în apa învolburată peștișorii înoată, căci ei pot respira, în adânc se pot distra. Da, da, da! Copilași, voi știați că există multe feluri de pește în mare? Peștele ăla are un nas foarte mare. Acela e un pește sabie. Acela are dungi ca de zebră. Da, așa e, Grohi. Dar de fapt, acest pește se numește peștele leu. Uite, și eu mi-am făcut un pește! Este peștele lopată! Ai o imaginație bogată, Țopa! Ce pește nostim! Înotăm în largul mării sau în lacul cel adânc. Fără tub de oxigen eu mă arunc și mă scufund. Aripioarele mișcăm și codița balansăm. Este minunat, e minunat! În apă să înotăm. Da, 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 da! Și în apa învolburată peștișorii înoată, căci ei pot respira, în adânc se pot distra. În adânc se pot distra. Ah, pești, cum sunt peștii, aș vrea să pot fi și eu așa. Pârâul. Bună, Ariciu!
Ah, ce faci acolo? Bună dimineața! Eu am un vaporaș. Oh, ce noroc că pârâul este îngust. Bună, Pandi! Bună! Ariciu, uite-te la mine! Am o umbrelă! Una nouă! Aha! Ariciu! Ariciu! De făcut. Umbrela a zburat. Mă duc după ea. Ariciu, o să te uzi. Pârâul îngust. Îngust. Acesta nu este îngust. Da, nu pot sări peste el. E larg. Este larg! Cum putem ajunge pe cealaltă coastă? Dacă am putea trece peste... Peste pod! Podul este îngust! Da! Vei avea nevoie de un pod larg! Copii, ar fi mai bine ca azi să vă jucați împreună. Îngust și larg. Îngust. Marea este largă, largă tare, chiar e greu s-o treci în not. Așa pare, cu barca poate că vei reuși. Ai nevoie de amici să poți vâsli. Largă! Chiar nu e greu deloc, fiindcă poți oricând sări peste un pârâu îngust. Fiindcă poți oricând sări peste un pârâu ce e îngust. Îngust, larg. Câmpul e atât de larg, atât de larg, noi putem să-l traversăm ușurel. Fiindcă e atât de larg, atât de larg, fiindcă vai atât de larg, larg, larg! Chiar nu e greu deloc, peste o potecă îngustă întotdeauna poți sări. Da, întotdeauna poți sări. Întotdeauna! Crocodilul. Bună, Ariciu! Unde te duci? Bună! La prieten! Salutare! Să ne jucăm! Ce jucăm? Construim! Ne-am jucat deja! Cu mingea! Și cu ea ne-am jucat! Prinselea? Am jucat!
Of, of, of. Oare ce ar putea juca copiii? Ariciu, tu ce crezi? Sunteți copii. Au inventat un nou joc și i-au dat un nume de crocodil. Crocodilul verde! Crocodil! Verde. Milu, ia spune-m tu, ce este verde? Un pepene și castravetele. În pădurea mare verde de verzi clipesc, unde iarba verde e, sub copac se odihnesc. Aici totul este verde, verde e. Cum se întâmplă asta? Aici totul este verde, verde e. Așa este vara. Pandi, ia spune-mi, omida este verde? Și mărul e verde. Copacul e tot verde. Totul verde! Iarbă verde pe câmpii, frunze verzi sute. Este verde, verde e. Cum se întâmplă asta? Aici totul este verde, verde e. Așa este vara. Abonează-te la Baby Ricky și fii primul care urmărește aventurile simpaticilor prieteni.